Hai, am 5-3. Fac 6-3. 6-3, nu. Gata, unde suntem aici? Băi, dar ce mai a revenit? Nu. A luat aerul. Păi nu mai el are... El e treaz. Haidem. Haidem. Hai, trage la 7 metri. Stai să văd poarta. Nu, mă, ce poartă? Am multe poartă, că nu e poartă pe aici. Care poartă, Marie? Păi nu poartă pe aici, nu. Uite mai aici una, băi. Ascultează cum. Haide! Ia uite-o! Aoleu! Paul! Am văzut! Deci m-a ținut! Egal, gata! E la egalitate acolo, e la egal. Nu, trebuie să iau eu. Păi dă-i eu, mă, nu Dă-i-o, mă, păi da. Gata. Hai, dă-mi gol, dacă îmi dai gol. Acum-ți dă gol. Nu mai intră pe el. Fair play, mă. Fair play. Fair play, nu? Fair play. E pe pauză? Pe pauză, mă. Mai joc un pic. Du-te, mă, că te-ai chimat. Du-te, mă. 2 secunde,